sunt atât de pufoase și de aromate, încât zici că sunt făcute cu aluat de cozonac. Dragii mei, astăzi vă propun să pregătim cele mai bune cornuri de post umplute cu gem. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru această rețetă. Pentru aluat avem nevoie de 1 kg de făină cu 10% proteină, 900 de ml de apă pe care o vom folosi la piure, 450 de grame de cartofi dulci de culoare portocalie sau cartofi normali, o portocală mare, 100 de ml de ulei vegetal, între 200 și 250 de grame de zahăr, în funcție de cât vă place de dulce, coaja rasă de la o portocală bio, coaja rasă de la o lămâie bio, o linguriță de extract de vanilie, 12 grame de sare și 42 de grame de drojdie proaspătă sau 14 grame de drojdie uscată. Pentru umplutură avem nevoie de aproximativ 250 de grame de gem mai gros, eu am folosit de zmeură și de afine, și 100 de grame de nucă măcinată. Iar pentru a unge cornurile avem nevoie de 2 linguri de miere și 50 de ml de apă. Pentru început vom cerne făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. Astfel vom obține un aluat mult mai pufos. În continuare vom tăia portocala și cartoful dulce în bucățele mici. Dacă nu aveți cartofi dulci, îi puteți înlocui și cu cartofi normali, iar pentru culoare puteți să adăugați un vârf de cuțit de praf de turmeric. Punem portocala și cartofii într-o crăticioară, îi acoperim cu 900 de ml de apă și îi fierbem la foc mic până când se vor înmuia și se pot pătrunde ușor cu o furculiță. După ce au fiert, le trecem printr-o strecurătoare și separăm pulpa de lichid. Eu am obținut 350 de ml de lichid și 550 de grame de pulpă. Punem pulpa obținută într-un vas înalt și mixăm cu un blender vertical până când vom obține un piure fin. Din cantitatea totală de făină vom extrage 60 de grame, iar din lichid vom extrage 150 de ml. Lichidul extras îl vom pune într-o crăticioară pentru a-l înfierbânta bine, apoi îl vom adăuga puțin câte puțin peste făina extrasă. Amestecăm bine ca să nu rămână cocoloașe, apoi îl vom lăsa la răcit. Între timp vom activa drojdia. Punem într-un castronel încăpător 150 de ml din lichidul rămas de la piure, care s-a răcit între timp și este doar puțin călduț. Adăugăm 42 de grame de drojdie proaspătă sau 14 grame de drojdie uscată, o linguriță de zahăr din cantitatea totală și 2 linguri de făină din cantitatea totală. Omogenizăm și lăsăm la odihnă pentru aproximativ 5 minute pentru activarea drojdiei. După 5 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Adăugăm pireul care s-a răcit între timp, adăugăm aluatul pe care l-am opărit și este puțin călduț, adăugăm zahărul rămas, coaja rasă de la o lămâie netratată și coaja rasă de la o portocală netratată și omogenizăm. Tot acum adăugăm și o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat. Făina cernută o vom adăuga puțin câte puțin și amestecăm în continuare. Cantitatea de făină poate să fie diferită în funcție de umiditatea ei sau de marca pe care o folosim. Acum vom pune și sarea ca să nu intre în contact direct cu drojdia pentru că îi va încetini fermentarea. Amestecăm cu lingura, apoi cu mâna până când vom obține un aluat omogen. Dacă aluatul este foarte vârtos, mai adăugăm puțin din lichidul rămas, iar dacă aluatul este foarte apos, mai adăugăm puțină făină. După ce am încorporat toate ingredientele, ungem masa de lucru cu puțin ulei și răsturnăm aluatul pe ea pentru a-l frământa mai bine.
Adăugăm uleiul puțin câte puțin și continuăm să frământăm până când vom obține un aluat elastic și nelipicios, aproximativ 20 de minute. Dacă frământați cu un robot de bucătărie, 10 minute de frământare sunt suficiente. După ce am încorporat tot uleiul și am obținut un aluat neted și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim aluatul cu folie alimentară și îl vom lăsa la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră. Timpul de dospire diferă în funcție de temperatura pe care o avem în camera de lucru. După ce și-a dublat volumul, răsturnăm aluatul pe masa de lucru unsă cu puțin ulei și îl frământăm puțin pentru a elimina din bulele formate la dospire. După ce cântărim aluatul, îl împărțim în două părți egale. O bucată de aluat o vom da deoparte și o acoperim cu folie de plastic ca să nu se usuce, iar cealaltă bucată de aluat o vom împărți în 12 bucăți de circa 86 grame fiecare. Din fiecare bucată de aluat vom forma mingiuțe de aceeași mărime. Acoperim mingiuțele cu folie alimentară și le vom lăsa la odihnă pentru aproximativ 5 minute. Între timp, pregătim umplutura. Vom pune nuca măcinată peste gemul pe care îl vom folosi și amestecăm bine. După aproximativ 5 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem fiecare mingiuță într-un cerc cu diametru de 20-22 cm. Punem umplutura de gem la un capăt și rulăm doar atât încât să acoperim umplutura. Sigilăm ca să nu iasă umplutura și crestăm la celălalt capăt fâșii late de aproximativ 1 cm. Trecem prima fâșiuță pe dedesubtul celei de-a doua, o ducem în sus și prindem capătul pe dedesubtul ruloului. La fel vom proceda și cu celelalte fâșiuțe, le ducem pe dedesubt, le urcăm și le lipim pe dedesubtul ruloului. Dacă vi se pare greu de realizat acest model de cornuri, găsiți pe canalul meu de YouTube o altă rețetă de cornuri cu un model mult mai ușor. O să vă las linkul cu această rețetă jos sub filmuleț în descriere. Când am ajuns la capătul ruloului, tăiem fâșiuța rămasă și sigilăm ruloul. Întoarcem ruloul invers și prindem bine toate fâșiuțele. Formăm și celelalte cornulețe în același mod și le așezăm pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm cornurile la dospit pentru aproximativ 15 minute. Între timp, amestecăm 2 linguri de miere cu 50 de ml de apă călduță, iar când au dospit suficient, le ungem cu acest sirop. Coacem cornurile la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute sau până când s-au rumenit frumos. Când sunt gata, le scoatem de la cuptor și le ungem imediat cu siropul pregătit. Din cealaltă jumătate de aluat vom pregăti cornuri în același mod. Lăsăm cornurile să se răcească complet pe un grătar și le putem servi. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi, sper să o încercați și voi și să-mi scrieți în comentarii dacă v-a plăcut. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și vă îmbrățișez cu drag!